Regatul Ungariei a ajuns de la cel mai mare adversar al otomanilor în Europa la provincie otomană în numai 3 decenii. Tradițional, elitele maghiare au dat vina pe ultimii 2 regi ai Ungariei. Motivele erau doar xenofobe, aceștia fiind considerați străini. Mânați de diverse ideologii, vechii istorici au tot căutat vinovați, unii pe bune, iar alții doar închipuiți. Astăzi facem lumină, arătându-vă imparțial cum era organizat militar regatul Ungariei în pragul confruntării de la Mohacs cu otomanii și care au fost de fapt cauzele militare care au condus la acest dezastru. Salut, cetașii măriei sare, dar și pe cei 60-65% dintre privitori care încă nu s-au alăturat lor. Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie militară otomană și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Episodul de astăzi este încă o contribuție din partea colegului Florin Nicolae Ardelean, prieten al canalului și viitor invitat în podcasturile noastre. Florin este doctor în istorie militară și specialist în armata Principatului Transilvaniei. Profilul lui și lucrările lui le găsiți aici. Episodul de astăzi reprezintă continuarea acestuia. Deci, faceți o pauză și vizionați mai întâi prima parte, înainte să continuați cu episodul de astăzi. Regi slabi, nobilime puternică. Matea Corvin murind fără urmași legitimi, pe tronul Ungariei a ajuns Vladislav al II-lea din dinastia polonă Jagiełło. Acesta era rege al Boemiei încă din 1471. Faptul că se dovedise a fi un conducător slab, fără ambiție și ușor de controlat, a fost un motiv hotărâtor pentru nobil maghiar ca să-l aleagă. Nici fiul său nu a fost mai breaz. Ludovic al II-lea a fost văzut atât de contemporan cât și de o mare parte din istorici ca un rege tânăr, lipsit de experiență și autoritate. În mai bine de 3 decenii se constată o creștere a autorității nobilimii și implicit a dietei, instituția în care nobilii erau reprezentați. Adevărate parlamente europene, aceste diete au ajuns să se întrunească chiar și de 3 ori pe an, fiind frecventate de un număr tot mai mare de nobili. De exemplu, în 1505 la dieta de la Racoș au fost prezenți 2000 de participanți, în timp ce la Hatvan au sosit aproximativ 10.000. La aceste întruniri, nobilimea sosea de obicei în armată și, nu de puține ori, se lua la încăierat. Autoritatea dietei a crescut foarte mult și s-a diversificat în comparație cu domniile precedente. Câteva exemple. Impunerea de taxe extraordinare nu se putea face fără acordul ei. V-am spus în episodul trecut că Matea Corvin a convocat diete pentru a strânge bani pentru campaniile sale. Dieta și-a sporit atribuțiile juridice, ajungând să preia rolul unei instanțe de judecat. Apoi s-a implicat activ în politica externă. De pildă, ambasadorii nu puteau fi numiți fără consultarea dietei. Un efect important al dietelor din timpul regilor Jagiełło a fost consolidarea unor identități politice în rândurile nobilimii maghiare. Mai mult decât în secolele precedente, nobilii s-au simțit implicați în luarea deciziilor politice și au devenit foarte sensibili la problema influențelor străine. De fapt, singurul lucru care reușea să-i unească în diete era tocmai problema acestor influențe, în special cele venite dinspre nemți, cehi și poloni. Activitatea legislativă a dietei a fost atât de intensă în acești ani încât István Verböcsy, reprezentant al nobilinii mici și mijlocii, devenită foarte activ politic, a publicat chiar o culegere a legilor și cutumelor maghiare, cunoscută ca și tripartitul lui Verböcsy și realizată în anul 1514, a fost tipărită doar 3 ani mai târziu. Regatul Ungariei a slăbit din punct de vedere politic, deoarece s-a produs o ruptură între rege și dietă. Deși fusese inițial alegerea lor, nobilii maghiari au început să-l învinovățească pe rege pentru toate problemele regatului. În primul rând, că era străin. Finanțe. Când și-a început domnia, Vladislav al II-lea a fost nevoit să promită că nu va mai impune taxe extraordinare de război, așa cum frecvent o făcuse predecesorul său, Matea Corvin. Domeniul regal, adică pământurile aflate sub controlul direct al regelui, s-a diminuat și el considerabil. Așa s-a ajuns ca Vladislav să rămână cu un venit actual de doar 100.000 de florini, spre deosebire de Matea, care avea aproximativ 700.000. După câțiva ani, în contextul accentuării pericolului otoman, regele și dieta au ajuns la un consens și au reimpus taxa extraordinară, subsidium, care după 1495 a ajuns să fie colectată aproape anual. Astfel, bugetul anual a crescut la aproximativ 400.000 de florini, din care cea mai mare parte erau folosiți în scopuri militare. Reversul medaliei?
era că regele nu dispunea de acești bani după bunul său plac, colectarea și folosirea taxelor fiind atent supravegheate de dietă. În timpul lui Ludovic al II-lea, cufere regelui au continuat să se ușureze, acesta ajungând să colecteze doar 200.000 de florini. Motivul era că o parte din marii baroni ai regatului au fost lăsați să gestioneze singuri taxa numită subsidium, pe propriile lor domenii. Și știți cum e. Cine împarte, parte își face. 3 ție, 1, 2, 3 mie. 4 ție, 1, 2, 3. Reforme militare. În 1493 a avut loc o devastatoare incursiune a otomanilor în Croația. Deși plănuită inițial doar ca o amplă expediție de jaf, această campanie otomană s-a sfârșit printr-o victorie zdrobitoare asupra nobilimii croate din Kba. Acest dezastru militar, un fel de preludiu al bătăliei de la Mohaci, l-a determinat pe regele Vladislav să inițieze reforme în domeniul militar. Cea mai importantă măsură a fost reintroducerea taxei extraordinare de război, pecunias exercituales, așa cum v-am spus deja. Cei mobilizați primeau solde și aveau obligația de a rămâne sub arme jumătate de an, ceea ce făcea ca numărul lor să rămână destul de mic. Sistemul de mobilizare a fost descentralizat. Baronii regatului aveau libertatea de a strânge taxa extraordinară de război pentru a-și finanța propriile banderii. Proporția cavaleriei ușoare, adică a husarilor, a crescut și mai mult în detrimentul călăreților cu echipament defensiv greu. În 1502, spre exemplu, o mică armată de 4.000 de oameni trimisă în sprijinul cetății iaice avea în componență cam 2.000 de husari și doar 50 de armigeri, adică acea cavalerie grea, iar restul infanterie. În timpul regilor iageroni, husarii apar și în banderia regală, fiind numiți husari de curtă, aulicii husarones. O evoluție interesantă a avut loc în privința infanteriei. Majoritatea covârșitoare a pedestrașilor din regatul Ungariei încep să fie înarmați cu archebuze, numiți în documente pixidari, în timp ce infanteriștii, înarmați cu sulite lungi după modelul elvețian, lipsesc cu desăvârșire. Această situație se va menține și în secolele următoare, devenind o caracteristică aparte a infanteriei din estul Europei. De la începutul secolului al XVI-lea, ni se păstrează și documente care ne permit o evaluare cantitativă mai precisă a forțelor militare din regat. Registrele trezoreriei regale conțin date despre numărul exact al mercenarilor care apărau în permanență cetățile de la frontiera de sud a regatului. Astfel, în preajma anului 1510, sectorul sud-estic al frontierei era apărat de 3590 cavalerie, preponderent ușoară, 400 pedeștri și 1100 soldați din flotila fluvială, așa numiții nazatiste. În partea de vest, adică frontiera croato-bosniacă, cetățile erau apărate de 1675 de călăreți și 700 de pedești. În caz de necesitate, aceste trupe permanente destul de modeste ca număr puteau fi sporite prin recrutări suplimentare și prin mobilizarea nobilimii locale. Structura armatei. Regii ageloni nu au schimbat organizarea forțelor militare ale regatului, dar vechile structuri militare au suferit unele modificări. Banderiile baroniale, adică contingentele marilor nobili ai regatului, erau alcătuite de obicei din nobili mici și mijlocii, care apar în documente sub denumirile de familiare sau servientes. Printr-un decret din 1492, regele și dieta au stabilit că efectivul minim al unei banderii să fie de 400 de oameni, jumătate cavalerie ușoară, jumătate grea. Acesta a redus considerabil numărul baronilor regatului, deoarece mulți dintre cei care se considerau înainte baroni nu erau capabili să ridice un număr atât de mare de soldați. Un nou decret referitor la banderii a fost publicat în anul 1498. De această dată au fost realizate liste cu toți cei care aveau capacitatea de a mobiliza banderii și chiar și detașamente mai mici de 400 de oameni. Un prim grup era constituit de baronii ecleziastici. Printre aceștia era și episcopul Transilvaniei, cu sediul la Alba Iulia, care era obligat să țină o banderie întreagă. Alți episcopi, sau chiar și abațiile și capitolurile, aveau obligația de a întreține contingente mai mici. De pildă, episcopul decenat avea doar 100 de oameni. În total, baronii ecleziastici aveau 7.000 de soldați. Cel de-al doilea grup era al celor care dețineau cele mai importante funcții politice și administrative în regat. Voivodul Transilvaniei cu o banderie, banul de Timiș o banderie, comitele secuilor o banderie, banul Croației, etc. Alături de banderia regală, care avea 1000 de oameni la vremea respectivă, acest grup totaliza
2600 de soldați călare. Cel de-al treilea grup era alcătuit din 38 de baroni laici, capabili să mobilizeze o banderie întreagă sau chiar și contingente mai mici. În acest grup, totalul efectivelor oscila între 6700 de oameni și 12500. Astfel, la sfârșitul secolului al XV-lea, marea nobilime a Ungariei era capabilă, cel puțin în teorie, să ridice o oasă de cavalerie grea și mai ales ușoară între 16.300 și 22.100 de oameni. Mobilizarea efectivă rămâne însă improbabilă din cauza dificultăților financiare din acești ani. Miliția portală, adică sistemul recrutării proporționale în funcție de porțile fiscale, SESI, a fost păstrat. În 1492, Dieta a decis mobilizarea unui soldat la 20 de porți fiscale. Chiar și mica nobilime, care avea proprietăți mai mici, participa prin asociere la această formă de recrutare. În 1498, rata conscripției s-a schimbat de la 1 la 20 la un soldat la 36 de porții fiscale. Excepție făceau comitatele de la frontiera sudică, unde se recrutau un husar la fiecare 24 de porți. Problema miliției portare a mai fost discutată și în 1518, când s-a revenit la un procent de recrutare de un soldat la 20 de porți. De această dată, obligația de recrutare a fost extinsă și la domniile bisericii, dar și la văduvele nobile. În majoritatea comitatelor erau mobilizați soldați călare, cu excepția comitatelor de nord, care aveau obligația de a trimite la oastea regală pedește cu arme de foc. Tensiuni. Imediat după alegerea lui Vladislav al II-lea, Ungaria a fost atacată de doi vecini pețitori și ei la coroana Sfântului Ștefan, Maximilian de Habsburg din vest și Ioan Albert, fratele lui Vladislav, din nord-est. Maximilian, retrăgându-se din motive financiare, Vladislav și-a putut concentra forțele, inclusiv detașamente de mercenari din armata neagră a lui Matia, împotriva fratelui său, care asedia orașul Coșițe. În cele din urmă, cei doi frați s-au împăcat, mediatorul fiind chiar tatăl lor, regele Kazimir al Poloniei. În iarna lui 1490 a avut loc expediția lui Pavel Chinezu, cu 12.000 de soldați în vestul Ungariei pentru recuperarea teritoriilor cucerite de Habsburgi. Profitând de mobilizarea trupelor în nord și în vest, otomanii întreprind în vara anului următor mai multe raiduri în teritoriile regatului, inclusiv în satele din împrejurimea Timișoarei și Oradei. Războiul de uzură din zona de frontieră a continuat, chiar și atunci când, în mod oficial, era pace între otomani și maghiari. Starea oficială de război a fost reinstaurată în anul 1501, la inițiativa Ungariei, care negocia o alianță cu Veneția și conta pe sprijinul papalității, care a și proclamat o cruciadă. Regele și consilierii săi au planificat mai multe atacuri simultane în diverse puncte ale frontierei. O armată de 8.000 de oameni condusă de fiul nelegitim al lui Matia, ducele Ioan Corvin, a fost mobilizată în părțile de vest ale frontierei. O altă armată de aproximativ 16.000 de oameni, condusă de capitanul părților de jos ale Ungariei, și-a început marșul de la Belgrad. Cavaleria ușoară a făcut mai multe incursiuni de pradă în teritoriul otoman și în cele din urmă a avut loc și o ciocnire mai amplă cu trupele beiului de Smedere. O a treia armată, condusă de voivodul Transilvaniei și cuprinzând 5.000 de oameni, a făcut o scurtă incursiune la sud de Dunăre, fără vreun rezultat semnificativ. În cele din urmă, această campanie s-a dovedit un eșec strategic. Mobilizarea a peste 25.000 de soldați a fost extrem de costisitoare. Apropo iarăși de naivii care cred că Ștefan cel Mare avea 30.000 de oștei. Campania nu a adus rezultate semnificative, nefiind cucerită nicio fortificație demnă de menționat. Pe parcursul primului deceniu al secolului XVI, raidurile otomane au devenit din ce în ce mai devastatoare atât în Croația, cât și în părțile de jos ale Ungariei, adică în Comitatul Timiș și regiunile învecinate. Reușim și noi ceva raiduri asupra clopoțelului de abonare înainte să trecem la răscoale? Ce ziceți? V-am convins cu ce v-am spus până acum? Lăsați-mi o științare în comentarii. Apropo de răscoale, istoriografia comunistă a ridicat în slava cerului răscoala lui Gheorghe Doja și rolul acesteia în accelerarea prăbușirii regatului Ungariei. Iscată pe fondul unei încercări abandonate de Cruciadă împotriva otomanilor și al supărării cruciaților pe politica fiscală a regalității, răscoala condusă de secuiul Gheorghe Doja a fost înăbușită de banderile nobiliare și de mercenarii voivodului Transilvaniei, Ioan
Sapoiai. Măsurile punitive luate de dietă nu au avut însă un impact prea puternic. Multe au fost de fapt abrogate, nefiind puse niciodată în practică. Spre exemplu, interdicția țăranilor de a purta arme a fost ridicată în timpul asediului Belgradului. Singura consecință mai importantă a răscoalei a fost creșterea influenței politice a lui Ioan Sapoiai, care și-a asumat rolul de lider al nobilimii maghiare, devenind într-un deceniu principalul candidat la tronul Ungariei, după moartea lui Ludovic al II-lea, la Mohacs. Asediul Belgradului, 1521. În decembrie 1520, regele Ludovic al II-lea a refuzat să semneze un nou armistițiu cu noul sultan, Suleiman, eroul de telenovelă. Mai mult, ambasadorul otoman a fost ținut în captivitate, oferându-i astfel sultanului pretextul perfect pentru represalii. Se pare însă că decizia de a organiza o campanie de aploare împotriva Ungariei fusese luată deja înainte de trimiterea ambasadorului la Buda, misiunea acestuia fiind inducerea în eroare și de întârzierea pregătirilor inamicului. La fel ca în 1456, primele trupe otomane au ajuns sub zidurile Belgradului pe 3 iulie. Între timp, Ahmed Pasha a reușit să ocupe cetatea Șabaț, după un scurt asediu. În momentul începerii asediului, Belgradul nu se găsea tocmai în cea mai bună situație. Cei doi capitani, Ferenc Hedervari și Balin Terek, nu se aflau în cetate, fiindcă nu li se plătiseră soldele de multă vreme nici lor și nici soldaților lor. Când s-au întors cu întăriri, nu au putut intra în cetate din cauza blocatei otomane. Otomanii învățaseră din experiența încercărilor precedente, acesta fiind cel de-al treilea asediu major al Belgradului. În iulie, regele Ludovic al II-lea, în vârstă de doar 15 ani, a ordonat mobilizarea armatei, încercând prin împrumuturi să facă rost de bani pentru recrutarea și plata mercenarilor. O sumă considerabilă de 25.000 de florini a fost solicitată orașelor săsești din Transilvania, însă demersurile erau la pasul mielcului turbat. Așa cum v-am spus în acest short, lucrările de subminare a zidurilor s-a dovedit metoda cea mai eficientă de asediu. În dimineața zilei de 27 august, o explozie masivă a cauzat prăbușirea turnului Neboisa. Apoi, retragerea apărătorilor și predarea cetății în urma negocierilor cu otomani. Ungaria a pierdut cea mai importantă cetate din sistemul său defensiv anti-otoman, fără ca măcar să-și fi putut mobiliza armata. Dacă vă doriți un episod special despre acest asediu, luați cu asalt clopoțelul de abonare și scrieți-ne în comentarii. Concluzii. Resursele militare și stabilitatea politică au făcut într-un final diferența între Imperiul Otoman și Regatul Ungariei. Ungaria a traversat și o perioadă de criză politică din cauza antagonismului dintre nobilime și rege, dar și a stării conflictuale dintre diversele facțiuni nobiliare. Strategia Ungariei a rămas în esență neschimbată și anume menținerea sistemului de fortificații pe frontiera de sud. Costurile implicate erau însă colosale și mulți comandanți și soldații lor nu-și primeau la timp soldele. Din acest motiv se ajunsese ca unii nobili să refuze poziții de comandă pe granița cu otomanii. Otomanii s-au dovedit a fi mai eficienți în gestionarea războiului de uzură din zona de frontieră, război practicat și de către unguri. Neținând pasul cu incursiunile otomane, acesta a fost principalul factor care a slăbit regatul Ungariei în ajunul bătăliei de la Mohacs. Dacă v-a plăcut și acest episod, nu pregetați să ne cereți noi episoade în colaborare cu Florin, dar și cu alți istorici. Cărțile lui le găsiți aici și vi le recomandăm fiindcă sunt scrise pentru publicul larg. Iar dacă vă aventurați și în lecturi mai dificile de specialitate, îi puteți căuta și celelalte cărți, fiindcă nu are numai două. Până una alta, eu dau slavă Măriei sale Vlad, enervantul vasal al lui Matia, care amândoi vă mulțumesc pentru onoare și vă transmit prin mine, umilul dumneavoastră logofăt, și Dumnezeu să vă veselească. Amin.